Salutare lumea și bine v-am găsit la nou videoclip din seara Meteor Scorpius. Și de această dată am vrut să merg în pădurea verde, dar am găsit un meeting și am zis că hai să batem și pe asta. Da, normal că a venit cineva să-l bată înainte. Ah, nu. Mulțumesc frumos. Nu a venit nimeni, se pare că... Credeam că am stat vreo un sfert de oră să fac chiar cu OBS-ul ăsta și are a ieșuat, frate. Mai trebuie o carte ca să fac. Asta cred că jumătate de oră. Nu, hai. Iar ea a început jumătate de oră. Am un sfert de oră ca să fac obiectul din nou, fac tot aceeași eroare, dar nu știu ce dracu are. Și mă fracă la cap. Da, na, asta e, ce să și faci. Acum am ajuns și eu de la școală, acum am ceva, nu foarte mult timp. Și am zis că hai să filmez. Lumea avea Metin 2, noi filmăm Metin 2, na, n-avem ce face. Cu toate că... N-am mai stat shop deloc, trebuie să stau shop. M-am gândit să mă pun shop, dar n-am mai pus și în practică. Probabil că o să mă pun azi, nu sunt sigur, habar n-am, o să văd și eu starea mea de spirit, cum o să fie și cât timp o să am și toate cele. Cu toate că doar mă pun shop și las după aia, dar na, și până te pui shop trebuie să gândești prețul, să mai vezi cât costă chestia aia, cât costă cealaltă chestie și toate alea. Și e durează, știi, na, asta e, că să fă. Și da, măi, ce mai faceți voi, mă, șmecherul, mă? Eu, da, foarte bine, foarte bine. Miercuream teză din nou la română și gata cu tezile, după aia vine examenul de fapt. Mă, nu știți română, mă, examenul se spune, mă, cu gâz, doamne. Cu cine vorbesc eu, doamne. Deci avem un prieten afară de noi, vă dați seama ce înseamnă asta? Mai joacă câțiva metri, deci... Toți ăștia nu mai intrat, cred că... Vă spun că nu am mai intrat ăștia de vreo 2 ani, sigur nu mai... Opa, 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 băiatul, băiatul, băiatul. Mă rog, de 2 ani, nu știu dacă 2 ani, dar... Îs câțiva care cred că chiar de 2 ani au intrat. Șeful, dar ce dai așa urât în mine, șeful, ce ți-am făcut? Ha? Auză-l. El le dă așa tare. Crede că mă doare. Bă, dacă îmi pică mănușul nu m-aș supăra, dar cam slabe șanse. Mai ales în ritmul în care îl sparg. Da, totul este posibil. Trebuie să gândim optimizat. Adică optimi să fim optimiști, știi? La asta mă referam când ziceam optimizat. Cu toate că da, știu, nu există cuvântul ăsta, dar... N-ai, vedem și noi alte cuvinte. Hai, nu mai veni și tu aici să mai dai mine, că mă... Enervez de acum, fac urât. Bă, și decât ca să stau acolo, la... Chestia aia, cum îi spune, unde ați spus voi... Cred că mai degrabă m-aș duce în DT. Aș pune mânușa, aș face mai mult în toate camerele alea, mai ales la camera 4-a, aia cu benzin 60. Acolo vine o grămadă de broaște din aia și dacă pun mânușa, aș face, zic eu, câteva cioburi din alea. Și e și mai interesant, aș putea spune. Dar nu știu, cum vedem, na, și nu durează nici tare mult. Decât să stau până se spawnează ăia, până nu mai știu ce, până ne adun, ba mai placă o grupă, ba mai placă două grupe. E enervant. Da, am bătut și experiența, da. Bă, așa nasol că mai ieșuați din astea, frate, că făceam și o M9, eram bucuros, tot fericit, nu, ieșuiați. Cum să meargă la noi. Cred că o să pun și... Asta cum îi spune... Eu astea... Toamne, îmi scapă cuvântul. Exorcizările alea, că am zis exorcizările, nu știu ce misiune. Numai că n-am citite. Da, mă, e problemă, șef. Mă bucur că nu n-o venit la zi, bage peste mine. Cu toate că... Eu cred că aș fi făcut-o la altul, dar, na. De fapt, nu știu, depinde acum și nivelul care l-avea. Dacă avea nivel mic și nu avea iteme, cred că mă băgam. De fapt, habar n-am, depinde cum... Știți, de obicei când se bagă unul înaintea ta și se enervează că mai are acolo un sfert de metri și se bagă și dă lui drop-ul și mai primește și el mănuși sau ceva de genul ăsta, te enervezi, te bagi tu la toată lumea care o vinzi. Dacă toată lumea e fericită și nimeni nu se bagă pe tine, nici tu nu te bagi la alții, da? Na. Știți cum e. Mai ales dacă îl vezi pe la casă pe care tine, normal că te bagi pe el. Zic și eu. Ok, mai dăm la câte buf. Și bătem și noi mediul ăsta așa imediat, ia cât trecut. 4 minute, vă, leu, dar nu l-am mult. Și nici nu l-am putut încă. Așa de mult durează, fratelo, să bați un metri, mă rog, na, hai. Un minut cu mai date o bufuri toate astea, dar dacă îmi dădeam metri, deci nu prea se pune, dacă înțelegeți ce vreau să zic. Și aș vrea să fac și metalele astea, dar întâi să-mi iau niște iteme și după aceea o să mă gândesc și la chestiile acelea.
Aș vrea să fac și niște iteme de la plus, mai puțin la plus, mai mult, dar nu am ce iteme să fac, deci nu voi, de fapt nu am. Și putea să-mi cumpăr, dacă aș avea un de asta, un coif cu semi plus 6, aș încerca să-l fac plus 9. Și, a, mulțumesc că ai murit șeful. Aș încerca să fac plus 7 cu bless și după aia aș încerca cu astea. Astea am văzut că se bagă numai de la plus 8 la plus 9, să-și vadă unul ăsta. Sau neapărat, aș încerca de la plus 7 la plus 9. Și da, ar fi o idee, ce pot să zic. Hai că ne teleportăm ca să nu mai stau să jumătate mana ta eu. Asta mă enervează cel mai tare aici, că iau ăștia mana, frate. Și cum aia am trebuie mana ca să pun magie, că de ce nu? Ok. Ăsta. Și cu ăsta. Și nu mai dați mine, băieți, că mă enervați. Bun, hai să omorâm driadele astea. Deci vă dați seama că nu o să am eu scutul ăla așa, în care tot ziceam eu. Deci vreau să-mi iau așa un scut plus 9. Dar nu o să fie mare chestie, de fapt. O să fie de 61 plus 9, deci o să fie apărare, fuho. 120, nu știu cât are exact. Deci o să rezist mult mai bine. Și o să fie full bonus cu imun. Deci, da, poate o să aibă ceva. Nu știu dacă se poate vampir pe scut, dar bănuiesc că parcă se poate, dacă nu mă înșel. Din câte mă duc eu aminte. Oricum, de-aia vă știu sigur că se poate, dar mai pierd, nu mai știu exact. Oricum nu trebuie mie diavol momentan când nu mă duc în V3, V4 sau pe nu știu unde. Așa că rămân cu vampirii mei. Bă, dar mult mai ia, frate, să spar metrul ăsta. Și vă dați seama că eu vorbesc aici așa fără roșu și încerc să sparg un metru. Nu mă așa de mult, nu știu. Zile bune, zile proaste, habar n-am. Și mai dau și critice. Dacă aș da 2,6k pe hit și critica să fie de 5,2, vă dați seama cum ar fi? Ar merge jumătate din timpul asta. Deci ar fi acum de vreo, de fapt mai puțin, cred că de 3 minute. Că aș da și mai mult și n-ar mai trebui să fug atât. Doar că de dau o grămadă. Dar după ce mi-au scutul, frate, nu mai, nici nu mai spun. O să-mi iau unul la vreo 200 și ceva ca să fie destul de bun, așa că dacă mi-au la 100, la 100 nici nu găsești, te găsești numai plus 9. Nici nu găsești, am căutat cu imun, frate. Plus 9 o să fie cu imun și n-am găsit, deci tot m-a pun, nu știu, de vreo 4 ore am căutat, cred că și n-am găsit, doar cu imun plus 9. Și plus 9 să le iau simplu fără imun, dacă mai vin unul și-mi dă stun, e gata, știți ce zic? Și nu prea am cum vine mie. Așa că m-am gândit să iau și cu imun și cu tot cu bonus, ca să fie totul frumos. Bine, atunci voi pune și imunul așa acum, poate mai dă și mie, de fapt direi m-am dă că doar nu o să stau azi ca să fac cioburi, că nu prea am timp azi. Așa că da. Dar totuși poate ne pică un ciop, cine știe, dar nu mai am licor, super. Aba da, mea. Ok, hai, dă și mie niște licor albastre aici. Am nevoie de așa ceva. Așa că nu te supăra, frate. Hai, mă, mânușa! Dep, nici măcar licor alba... Am dat odată, gata, gata, și fugat. Asta, dă, se iau tot, poate are ceva bonus, n-are nimic. Asta trebuie aruncată, n-am ce face cu ea. Bun. Nimfă, evantai, mărmurul de 61 de rican și o de sura care n-am nevoie și nu asta. Ok. Acum o să mă las mort și cred că o să mă duc la că de fapt nu știu dacă mai are sens. Hai să mergem la că prima punu. Avem această șmecherie. Mai avem 3, deci acum avem 2 din alea. Oricum nu prea aveam ce face că le mai enerva cum mai zis, era și un loc în inventar care însemna ceva pentru mine. Însemna un item în plus, deci vă dați seama. Este ceva incredibil, inimaginabil. Aoleu, trebuia să pun numele magazinului deschis înainte. Bă, dar de ce așa puțin? La o adică trebuia să fie mai mulți. Și doar nu a fost. Da, acum o să meargă un pic mai greu până se... Nu știu de ce numele shop-ului la alții. Poate aveți... Poate dacă... Pui. Dacă, poate dacă închideți numele caracterului sau alte chestii, poate voi merge mai bine, dar mi-e la numele shop-ul, habar n-am de ce. Da, o oră și 33 pe bufoare, cât mai am stai să mă uit așa o leacă de curiozitate. Unde? Da, dacă aș găsi, fi frumos. Poate nu văd că sunt prea multe misiuni. Haide mă, ce-am nimerit, nimeresc.
Nu, da, am dat în driadă. Mergeți puterea. Ah, 24 de minute. Ok, acum trebuie să dăm schimb caracterul ca să mă omoare driadele. Super. Voi merge în partea asta și voi sta acolo. Ok. Și vă punem bar ca să nu mai fie așa drăguit. Și ia vedem și noi ce mai este pe aici. Poate găsim ceva interesant. Și dacă mi-aș și deschide shop, ar fi frumos. Mulțumesc. Ok, rib. Nu prea am nevoie. A, poate niște euro și poate mai găsim. Ce ziceți? Ce ziceți, băieți? Nu găsim nimic, ok. Ce platoșă, mă, gândeam, ce platoșă, ce, mă, nu mai minți, mă. A, bă, da, uite, ce prost, n-am văzut-o. Ok, ia să vedem. Bă, 150. Deci dacă aveam, cred că luam. Uite, 153 apărare, deci vă dați seama că are aproape cu 100 mai mult apărare decât ăsta. Și nu prea mă interesează celelalte bonusuri, na. Știți, da, nu e destul de bun nici el. Totuși, na, vă dați seama că au și el acolo un rost. Ok, cutii, scoici, nu știu ce. Iureș, 500 de prascum. Nu, eu iau prea 350, 400 găsesc, deci n-are sens. Să dau 500. Că se adună. La 10 iureșuri, încă 500, deci vă dați seama. E că, uite, 444, nu iau momentan, că am iureșuri. Dacă eram crez de iureșuri, luam. Dar așa... Deci vă dați seama că am găsit aici cu 444, apoi dacă mă duceam, dacă mă duc prin altă parte, sigur găsesc undeva la 350. Dar dacă nu, acum, altă zi. Se găsește, se găsește. Iureș, 450, nu mulțumesc, deci nu mai rost să caut, dacă 450. Iureș, 400, uite, vezi? Și e în același loc, tot la depozit. Și cu 100 mai ieftin, deci, da, e că vă, nu? Ok, cumpăr coif, nu știu ce, o razador, nisate, corp rezistent, vârtejul dragonului, nu am nevoie, să ce, ia, frumos, mamă, ce șmecherea asta, are și 20 animale pe lângă, mai acesta e belea, da, e și scump pe măsura lui, da, na, ia, să vedem, 380, cu imun, și ce mai așa de pun? A, exitate și vitalitate, da, totuși. Și asta are așa. Și mi se pare un pic cam ridicate prețurile astea. Mai ales la asta. Adică nu, cred că vrea cineva putere fără imun. Sincer. Mai ales dacă rupți împotriva unui oare, ești terminat. Stai care ce am scot. Ai, plus 4. Ok. Da, nimic interesant, nimic interesant. Cât mai face asta? 82. Poate se scumpește, vând și eu cu vreo 100. Poate mai mult. Nu vom ști niciodată. Probabil este vreo 75, că de obicei pe cea prin se pun prețuri mai mari. Cred. Habar n-am. 50, 500 de caca. Bă, cam scump. Adică zice vantai, na, să zicem, dar nu știu, nu aș da 500 pe el. Ok. Ureș scump. Și da, cred că cam asta cu episodul. Știu că n-am făcut mai lucru în acest episod, dar na, gândiți-vă că și eu am școală și de tăti. Și nu pot să fac chiar lucruri foarte interesante, dar poate în vacanța de vară, dacă o să am timp și o să fiu lăsat, cum ar veni, că iar o să fiu împreună cu toată familia pe aici, adică o să fiu toată familia în casă și o să fie și nu o să prea pot filma, că dați seama, dacă umblă tot din cameră în cameră, na, să fie greu, dar oricum o să găsesc eu momentul perfect și dacă nu o să am mai mult timp ca să încerc lucruri, dar acum să văd să am și cheful necesar. Deci da. Da, cam asta a fost, dacă v-a plăcut nu există asta pe la urmărați. Eu am fost cine am fost, voi ați fost cine ați fost și până data viitoare vă de bună și ceau lăsai. V-am pupat. Ho, ho.